unde se păcălesc oamenii și, de fapt, ce ajungi să plătești la schimb pe acel mai ieftin? În primul rând, durata de viață a instalațiilor. În al doilea rând, eficiența energetică. Și în al treilea rând, confortul. Hai să le luăm pe Asta pe lângă partea de ecologie. Nu poți să ai un produs ieftin dacă componentele acelui produs sunt costisitoare, implicit au o calitate mai bună, iar cumulul de componente dintr-un agregat asigură o eficiență ridicată în timpul funcționării. De ce își iau vesticii pompe de căldură, Ovi? În primul rând, din cauza eficienței energetice, că au pe partea de alimentare cu energie electrică au multiple surse care provin din energie regenerabilă, din hidroeolian, fotovoltaic și nuclear. Nu o să vă vină să credeți, mai bine mai târziu decât niciodată, 7 ani mai târziu și ceva. Nu o să vă vină să credeți, ne-am așezat și noi în sfârșit la o masă. Noi ne-am văzut numai la treabă până acum. Ovidiu Țifui, nu știu dacă îl știți, #Ovi președinte, cel mai bun inginer de instalații din România, din fapt din centrul și estul Europei, toată Europa maxim mondial. Maxim Măgulit. Și pentru că noi aici în studioul ăsta de obicei nu primim șpagă, dăm șpagă data asta, pentru că i-am promis lui Ovi că îi dau ceva de la GB, trebuie să facem o promovare. Ți-am luat ceva frumos. Wow! De 100 de W. De 100 de W și 3 mufe, Ovi. Așa cum trebuie. 2 USB-C și un USB 3. Ăla e super premium. Ăsta este din alea care sunt doar inima dacă le rătăcești. Așa sunt celelalte doape de urechi. Wow. Noi așa le spunem. Asta este brandul nostru, doape de urechi, alte doape de urechi și celelalte doape de urechi. Mulțumesc. Mai vrei? Că îți mai dau. Ridic eu mâna dacă mai vreau. Ovi nu este doar un instalator foarte bun, este și un bun prieten, însă astăzi nu l-am auzit aici ca să-l laud, deși merită, pentru că face o treabă excepțională. Este unul dintre promotorii sustenabilității din țara asta cu mâinile, nu cu gura. Un om care a construit de la zero o companie în țara asta care produce și instalează pompe de căldură într-o țară în care oamenii spun despre chestia asta că este Buhnici style. Da, am rămas neplăcut surprins. Știi vorba aia, George, un înțelept din istoria României a spus că o căruță de țărani a ținut în șah imperii. Dar acel înțelept probabil nu a avut privilegiul de a umbla în lume, de a vedea alte lucruri, așa că ar trebui și o completare la asta, au rămas cu căruța. Imperiile au plecat și au rămas căruțele. Da. În multe locuri încă avem căruțe, încă avem oameni care sunt înapoiați și la propriu și la figurat, pentru că ceea ce faci tu de foarte multe ori pare o chestie de lux. Nu este ieftin ce faci tu, dar este mai ieftin decât alternativa din punctul meu de vedere. Pe termen lung, eu pot să spun astăzi, după mai mult de 7 ani de când noi am făcut împreună o casă premium pasivă, prima din țară, a noua din lume la momentul ăla și de altfel e mai complicat de atât, pentru că puțin lume înțelege că ce am făcut noi atunci era considerat imposibil în zona noastră climatică. Să faci premium pasivă nu s-a întâmplat decât în Spania, Franța și Germania în zone climatice temperate și cu ferestre mici și cu tot felul de, zicem așa, scurtături tehnologice pentru a putea obține acea eficiență remarcabilă. Da, au fost câțiva factori care au propulsat construcția ta, căminul tău de la construcție pasivă către premium pasivă. Adică, pentru că noi când ne-am apucat de casă, noi nu ne-am apucat să facem premium pasivă, ne-am apucat să facem o casă cel mult pasiv standard. Ne-am apucat să facem o casă, dar să fie eficientă. Unde s-a schimbat pe partea de instalații? În primul rând, pe partea de ventilație cu recuperare de căldură, la ora respectivă aveai o propunere care nu asigura o recuperare destul de mare, implicit o eficiență destul de scăzută cu ventilația. Practic, soluția propusă de mine a dus la o creștere a eficienței energetice și a creșterii gradului de recuperare energetică pe partea de ventilație. În afară de asta, okay. Și partea de pompă de căldură
datorită soluției alese, adică o pompă de căldură geotermică și nu una aer-apă, o pompă de căldură geotermică cu un COP ridicat, apropiat de 5 și constant, împreună cu factorul de răcire pasivă, care practic este o asigurare a răcirii pe timp de vară la o eficiență extrem de ridicată. Și acum, ca să traduc, asta e treaba mea de când ne cunoaștem noi, că Ovidiu este inginer, ca să înțelegeți, Ovi, când a intervenit în proiectul ăsta, nu a venit cu echipamentele lui, nu a venit cu produsele lui, a venit doar cu know-how-ul și pentru asta l-am apreciat întotdeauna, că nu a încercat să-mi vândă ceva la momentul respectiv, ci doar a încercat să aducă cele mai bune soluții, dovadă că repede înainte, 7 ani după, i-am avut prima avarie la pompa de căldură, un echipament care a cedat, și 2 săptămâni cât a durat să-mi vină piesa de schimb, nu am simțit niciun fel de disconfort, tocmai pentru că Ovidiu a ales un echipament de ventilație care echilibrează temperatura casei și păstrează căldura în casă, deși ventilează fără să deschidem ferestrele. E un pic un concept greu de înțeles pentru oameni, aceste concepte pasive, această parte de eficiență energetică. Varianta scurtă este, ca să înțelegeți mai bine, este că noi nu am avut nevoie nici de căldură, nici de apă caldă, nici de răcire, mai bine de o lună în octombrie, toată luna octombrie, și un pic din început de noiembrie, nu am avut nevoie de niciun fel de aport, să zicem așa, energetic, nici de căldură, nici de răcire, pentru că toate astea s-au rezolvat pasiv. Am lucrat doar cu natura, dar fără pompa de căldură care nu a fost furnizată de țifui. Trebuie să spun chestia asta. La momentul respectiv am colaborat cu un alt furnizor și pompa aceea a avut o mică avarie, a remediat-o și acum merge iarăși. Așa este, am reușit să o remediem pe WhatsApp. Pe WhatsApp. Da. Eu am fost inginerul data asta. Eu sufăr pentru faptul că Țifui nu are un birou de lucru în București. Să vină cineva la comentarii și să întărească ideea asta. Vă rog, haideți să-l convingem să deschidă un sediu, un birou, să există o clădire pe care scrie Țifui undeva aici, să fie oameni acolo, care să răspundă la telefon și să vină să repare o pompă de căldură la cineva. Da, momentan, având în vedere graficul de creștere a brandului Țifui, ne gândim foarte serios ca să deschidem un birou permanent în București, inclusiv cu persoane active pe teren. Bun. Pe partea de montaj, desigur, și Doamne ajută. Există o echipă care lucrează aici în zonă și mai sunt oameni care vin de la Cluj, dar prea puțin. Și acum, încă o dată, scopul meu nu este să fac marketing cu Ovidiu aici. L-am adus pentru know-how-ul lui și pentru onestitate și pentru faptul că întotdeauna vine cu soluția mai eficientă, indiferent că asta înseamnă sau nu să vândă ceva. Astăzi, discuția pe care vreau să o avem este legată de ce se va întâmpla de la anul în legătură cu liberalizarea prețurilor la energie. Deja Ministrul Energiei a declarat public lucrul ăsta. Puțin lume înțelege însă că liberalizarea nu va veni doar la electricitate, va veni și la gaze, la gazele naturale. Și mulți oameni care comentează despre Buchnich Style, care spun că Buchnich Style înseamnă să dai bani mulți pe o pompă de căldură ca după aceea să dai bani pe curent ca să ai încălzire și răcire, când de fapt o centrală pe gaze e mai ieftină, se uită la prețurile actuale ale gazelor și nu își imaginează că facturile lor s-ar putea dubla, tripla sau scumpi de 4 ori din ce aud eu. Sau aud greșit. Asta cu facturile este una din temele principale care ne vor afecta în viitor. După cum s-a văzut în ultimii 2 ani, ne-a afectat destul de bine, dar vreau să merg și într-o altă direcție, adică în direcția sănătății. La ora actuală, datorită faptului că odată cu începerea sezonului de încălzire și căderea vegetației, calitatea aerului în România ajunge la niște valori, să zicem, cele mai rele din Uniunea Europeană. Ți-ți apare acolo în bord la mașină AQI? AQI, desigur. Și când intri în București, cum e? Groaznic. Ca să înțelegeți, când depășește acest Air Quality Index 100, deja e nociv, se recomandă să nu ieși din casă și în București este peste 100 în fiecare zi. Da, chiar 150, 180. Eu am văzut 180. La 180 se închid școlile în străinătate, iar la noi nu vorbește nimeni despre chestia asta. Dar uite, aș aduce înapoi. Pe românii interesează întâi facturile și după aia sănătatea, pentru că sănătatea mai poate suporta amânare.
Da, nu avem suport amânare, însă ce trebuie să știe românii este că după ce ai pierdut sănătatea, o poți recumpăra foarte greu, foarte costisitor Sau deloc. sau deloc. Ăla este cazul cel mai pesimist și dacă nu facem ceva în privința asta să ne creștem nivelul de trai, nu din punct de vedere financiar, ci din punct de vedere a calității vieții raportate la calitatea aerului și a mediului, nu cred că vom reuși să păstrăm țara asta pentru generațiile următoare, dar și noi vom avea de suferit. Adică sunt atâtea studii care spun că din cauza poluării aerului în România sunt foarte multe boli grave. Speranța de viață este mai scurtă cu 7 ani în România și cei care trăiesc au vieți mult mai grele și au mai multe probleme de sănătate. Că nu mor dintr-o dată și erai sănătos pe picioare și ai murit dintr-o dată la bărbații în medie la 73, femeile la 77. Nu se întâmplă dintr-o dată. Este o chestie progresivă în care te tot îmbolnăvești și poluarea este unul dintre principalii factori. Dar, încă o dată, mai vorbim noi despre poluare mai încolo, pe românii îi doare mai tare. Bine, lasă-ne pe noi cu poluarea, că facturile ne omoară întâi. Până să te omoare poluarea, te omoară facturile. Și să vorbim un pic de costuri. Eu am demonstrat faptul că o investiție într-o instalație fotovoltaică, câtă vreme ai și mașină electrică, se amortizează în 4-5 ani maxim. Eu mi-am amortizat investiția, sunt pe profit doar din punct de vedere electric și am și arătat că din energia aia nu doar că mi-am încărcat mașina, că de acolo îmi scoce mai mulți bani, ci din faptul că mi-am încălzit și răcit casa, am făcut și apă caldă. Însă, practic, amprenta de carbon a energiei consumate pentru a asigura un nivel de trai ridicat și o eficiență energetică ridicată a construcției este negativă. Este negativă. Da. Adică, ca să înțelegeți, eu îngrop mai mult CO2, scot mai mult CO2 din sistem decât produc de pe urma încălzirii, răcirii casei, apei calde și transportului personal cu mașina în cea mai mare parte a timpului, că mai mult de 90% din timp încarc acasă. Și atunci, chestia asta funcționează la cineva care și-a făcut o casă plecând de la început cu acest mindset, cu această setare. Multă lume o să spună, da, dar nu avem toți banii tăi și să ne facem o casă atât de scumpă. Pe partea cealaltă, putem să spunem, Ovi, cu siguranță de sine, așa, că alternativa e mai scumpă decât ce am făcut noi? Depinde din ce punct de vedere privim. Dacă o privim financiar și pe termen scurt, adică ne interesează pentru maxim 5 ani, varianta aleasă de tine este una costisitoare. Așa e. Însă, dacă o vedem pe termen lung și din mai multe puncte de vedere, din punct de vedere a eficienței energetice, din punctul de vedere a confortului, fiindcă o construcție pasivă cum ai tu, degeaba este pasivă dacă instalațiile nu-și fac treaba. Deci ea nu poate asigura confortul necesar în secolul 21 dacă nu este echipată corespunzător cu un set de instalații pe măsură. Hai să lăsăm casa mea deoparte, să vorbim de o casă mai ieftină decât ce am făcut noi. Tu vezi multe șantiere. Tu din fericire le vezi pe alea unde oamenii aleg o soluție pe termen lung. Eu știu deja, încă o dată, după primii 5-6 ani, deja începe să scadă toată chestia asta de calcule și deja te uiți înapoi și zici, am meritat, cu prisosință, acum sunt pe profit din toate punctele de vedere, și financiar și sănătate. Dar să ne uităm la primii 5 ani. Unde se păcălesc oamenii și, de fapt, ce ajungi să plătești la schimb pe acel mai ieftin? În primul rând, durata de viață a instalațiilor. În al doilea rând, eficiența energetică. Și în al treilea rând, confortul. Hai să le luăm pe asta rând. pe lângă partea de ecologie. Așadar, ai spus despre durata de viață a instalațiilor. Da. Explicăm chestia asta. Ce nu înțeleg oamenii în legătură cu calitatea instalațiilor? Și ia-le pe rând, de la, centrala cu care faci apă caldă și căldură menajeră. Ca să înțeleagă unde vin diferențele astea de costuri, pentru că pe noi românii ne omoară prețul, să fie mai ieftin.
Da, nu poți să ai un produs ieftin dacă componentele acelui produs sunt costisitoare, implicit au o calitate mai bună, iar cumulul de componente dintr-un agregat asigură o eficiență ridicată în timpul funcționării. Așa. Există, desigur, soluții de buget, însă soluțiile alea de buget de obicei funcționează cu componente de buget. Să luăm, spre exemplu, o centrală pe gaze. Multă lume vine și îmi spune, lasă-mă pe mine cu pompa ta, mi-am pus o centrală pe gaze de 24 de kW sau de 32 și îmi vin gazele 500 de lei. Da, poate fi adevărat sau nu, depinde de condițiile de utilizare. 500 de lei mi se pare foarte puțin pentru condițiile actuale de preț. Depinde, desigur, și de eficiența energetică a construcției respective, dar trebuie să punctăm și aspectul că o centrală pe gaz care are un nivel de preț, să zicem, de 3.000 de lei, nu cred că are o durată de viață la fel de ridicată ca o centrală care are o eficiență ridicată și elemente de calitate care costă undeva la 8.000 sau 10.000 de lei. Una din asta avem și noi la Hub și am cărpit-o deja după primii 2 ani în care n-am muncit prea mult. Așa este. Au fost mai multe componente care s-au stricat și le-am înlocuit. Și e de firmă. Avem o centrală pe gaze până să dăm drumul la pompa de căldură. Noi am avut centrale pe gaze și toată lumea din clădire de aici știe că ori era frig, ori n-aveam apă caldă, ceva, era tot timpul o problemă cu ea, nu se aprindea, dădea tot felul de erori. Centrale pe gaze, pentru că au foarte multe piese, au foarte multe variații de temperatură, lucrează cu hidrocarbură, nu? Că lucrează cu gazul ăla, se uzează mult mai repede și se defectează mai des. Da, noile centrale pe gaz care sunt dotate cu o arzătoare care asigură arderea și efectul de condensație necesită și o mentenanță pe măsură, dar care depinde și de calitatea gazului, adică procesul de ardere trebuie să fie extrem de bun ca acel schimbător să nu fie afectat în timp. Ok. Asta e una. Pe altă parte sunt componentele hidraulice și componentele de automatizare care, pentru a scoate un produs de buget, sunt și componente de buget. Ok. Adică, care sunt piesele care se strică într-o centrală pe gaze cel mai repede? Cel mai repede pot fi vane cu 3 căi, pot fi filtre, pot fi blocuri hidraulice, pot fi pompe de circulație, inclusiv automatizarea unei centrale sau sistemul de aprindere, sistemul de reglaj a debitului de gaz. Sunt mai mulți factori sau senzorii care în anumite ansambluri sunt de calitate, în altele de calitate mai slabă. Ok, dar pentru că vedem aceeași chestie și la mașini, da? Dacă sunt multe piese în mișcare, dacă sunt mulți senzori și variații mari de temperatură, ardere, acolo unde există ardere, întotdeauna uzura este mai mare. S-au investit bani serioși în fiecare industrie ca anumite produse să treacă cu brio de perioada de garanție, dar doar atât. Așa este. Am pățit asta și cu mașină de spălat vase acum recent. Fix la finalul garanției. 5 ani a avut. Da. La fel pe centrale de gaze. Și aici vă încurajez să veniți la comentarii, cei care aveți centrale pe gaze, și să ne spuneți ce fel de probleme ați avut sau poate n-ați avut voi pe parcursul experienței voastre cu astfel de soluții. De ce vorbim despre centrale pe gaze? Pentru că pentru români să spui centrale pe gaze a devenit o chestie de bunăstare, da? Mi-am făcut casă, îmi pun gaze. Ți-aduce aminte că aveam discuția asta și la noi? Centrala de gaz individuală, adică fiecare cetățean din România, să zicem până în 2020, a avut ideea mainstream de a avea sursa de căldură pe proprietatea lui, adică sursa de căldură să fie la îndemâna lui, să fie în proprietatea lui, el să fie la buton, el să aibă controlul asupra căldurii. Dar, după cum bine știm, orașele din România sunt construite în urma epocii socialiste, unde sunt
foarte multe locuințe. Sistemul socialist de distribuție a energiei termice, adică centralizat, ca idee a fost unul foarte bun, însă a fost implementat foarte prost. Pentru că socialismul nu este recunoscut pentru eficiență. Da, ca idee să distribui căldura dintr-un loc centralizat și să trimiți de acolo poate fi cel mai eficient mod de a distribui căldură. În teorie. De a reduce cheltuielile cu mentenanța și de a avea o eficiență ridicată asupra punctului de producere a energiei. Desigur, punctul slab a fost partea de materiale proaste utilizate și manopera proastă. Din cauza asta românii au avut de suferit. Corupția și incompetența este aceeași chestie în toate sistemele. Fie că vorbim despre instalații, fie că vorbim despre economie, fie că vorbim despre agricultură, despre mâncare, despre orice industrie în care intră socialismul și comunismul. Ideea e bună la bază, până când ajunge la tine, este mâncată de corupție și ineficiență și de toți idioții. Drept urmare, suferinței cetățenilor pe timp de iarnă, pe timp de vară, că uneori nu era apă caldă, nu era apă rece, nu era căldură, fiecare a vrut să aibă independența asta. Iarăși era o problemă, nu erau contorizate unitățile locative corect, adică administratorul de bloc regla din pix câte persoane locuiesc, din diverse... Întreținerea nu era pe bune. Exact, nu era pe bune. Dar și calitatea instalațiilor în anumite construcții era deplorabilă. Erau unele bune, altele, adică majoritatea foarte prost făcute. Din cauza asta s-au instalat foarte multe centrale pe gaz individuale care practic au dus la un fenomen pe care nu l-a anticipat nimeni, poluarea din orașe. Nu s-a așteptat nimeni că dacă trec o țeavă de gaze în fiecare apartament, zeci și sute de mii de apartamente legate la gaze individual, să ai câte un punct de ardere, câte o flacără în fiecare, pe care nu vine nimeni să o controleze cât de bine arde, cât de eficient, cât de curat. Da, bănuiesc că s-a mers de la premisa că gazele naturale de obicei ard curat, nu este o urmă de fum, nu este vizibilă cu ochiul liber, însă valorile de noxe, adică componentele noxelor, nu cred că sunt analizate chiar la sânge. Adică la ce te referi? Cum poluează o centrală pe gaze? Păi în urma arderii gazului metan sau a compușilor care vin împreună cu gazul metan pe țeavă, că probabil că gazul metan nu are o puritate de 100%, prin procesul de ardere, pe lângă vapor de apă, avem dioxidul de carbon în mare parte și avem tot felul de gaze sau compuși care se obțin prin ardere, care conțin azot, sulf și alte componente care dăunează sănătății în legătură cu oxigenul. Din câte știu eu, în gaz se pun mercaptani, care sunt pe bază de sulf pentru a da miros gazului natural, da, că altfel oamenii n-ar ști. Este un gaz inodor și... Metanul este inodor, nu are miros, nu l-ai putea simți. Tocmai de aceea, când simți că miroase de gaze, nu miroase a gaze, miroase a mercaptani, a substanțe pe bază de sulf, da. Și sulful ăla, până la urmă, trebuie să ardă și el în instalație, o dată cu gazul. Așa este. Iar când vine perioada rece, se pornesc sute de mii de astfel de centrale individuale, care unele sunt eficiente, altele mai puțin eficiente, unele reglate bine, deci există un control foarte redus pe partea... Care control, Cine intră în casele oamenilor să le verifice dacă centralele funcționează corect? Este, conform legislației, este necesară o verificare anuală a instalației de gaz, respectiv a centralei pe gaz.
E aceeași poveste și la centrale pe lemne, apropo, că tu ai văzut acum recent niște centrale pe lemne. Știi că am avut discuția asta și la ei mei, care aveau o centrală pe lemne și niciodată nu erau lemnele cum trebuie. Ori mei încercau să le usuce, aveau lemne cât de cât bune, dar nu toate lemnele sunt făcute la fel. Lemnele ca lemnele, însă orice centrală pe combustibil solid sunt cele cu ardere, cu focar normal și sunt cele care funcționează în gazeificare. Pentru a obține un rezultat, o energie termică cât mai bună, ar trebui să arzi cât mai complet. Dar arderea asta poate avea loc numai la temperaturi înalte. Nu știu câți din România utilizează corect o centrală pe lemne, astfel încât arderea să fie cât mai completă. Asta înseamnă implicit particule degajate în aer mai puține. Din ce am observat în ultimii 20 de ani, nu prea interesează pe nimeni factorul ăsta de calitate a aerului, adică să-și dea interesul ca să ardă combustibilul solid cât mai corect, în așa fel încât să polueze mai puțin. Nu neapărat să nu deranjeze vecinul, dar să se gândească și la el, că îl poate afecta. De ce spuneți pe chestia asta? Pentru că în marile orașe, cei mai mulți oameni se încălzesc pe gaze, apoi mai vin cei cu revenituri și mai reduse, care mai au vreo sobă prin casă, în care bagă niște lemne care ard incomplet. Cei cu centralele în gazeificare sunt deja departe, sunt mult mai eficienți față de cele mai sărace familii, care, încă o dată, inclusiv în București, în timp ce noi vorbim acum, cineva undeva bagă nu doar lemne, ci orice arde pe foc într-o sobă. Da. După aceea ne mirăm că avem probleme cu astmul, cu probleme respiratorii, cu răceli, cu dureri de cap, migrene. Ne gândim, oare de ce mă doare capul? Nu știu, te-ai gândit că ar putea să fie oare de la poluare? Pentru că noi considerăm că fiecare are dreptul să se încălzească și așa este. Toți avem dreptul să ne încălzim, toți avem dreptul la apă caldă, toți avem dreptul la această independență a creării de căldură, dar ne scapă ce se întâmplă în paralel cu producția acestei călduri. Așa este. Mai grav este cu acele familii sau persoane care își permit să utilizeze o sursă de căldură eficientă energetic și ecologică, dar nu o fac. Pentru că noi cu ei vorbim astăzi, nu vom salva noi familiile sărace cu pompe de căldură, cu centrale geotermice de la țifui, nu despre asta este vorba. La fel cum e cu mașina electrică, că multă lume mă înjură că de ce vorbesc despre mașini electrice, că ei nu și le permit. Îmi pare rău, nu sunt încă pentru toată lumea. Vor fi, dar nu sunt încă pentru toată lumea. Dar sunt foarte mulți oameni care au veniturile, își construiesc ceva pe termen lung și pe ei trebuie să-i lămurim, măcar pe cei care pot finanța genul acesta de soluții, că este mai sănătos, dar este și mai eficient și din punct de vedere financiar. Că, eu am înțeles chestia asta cu greu, că pe român nu poți să-i convingi doar cu criterii de mediu și de sănătate, de poluare, de chestii genul ăsta. Trebuie să duci la criteriile financiare. Să le spui când le ies banii. Când își amortizează investiția. Exact. Da. Când îți amortizezi investiția când ți-ai luat BMW-ul ăla? Nu știu, dar la Tesla trebuie. Sau la altă mașină electrică. La fel, când îți amortizezi banii pe centrala aia pe gaze? Când în momentul în care ai pornit o jumătate din preț, nu? Jumătate din valoare s-a dus. E mai rău ca la BMW. Vândă centrală pe gaze puțin folosită. Bine, boss. Ține-o tu. Mai trebuie să menționăm un lucru. La ora actuală, pompele de căldură sunt singurele aparate pe piață care pot asigura atât încălzirea cât și răcirea. Ori în zona geografică a României avem o mare problemă. În ultima perioadă, precipitațiile sunt mai reduse. Da. Aerul implicit este mai uscat, cu mai multe particule în suspensie și mai avem o situație, dacă tindem să izolăm construcțiile foarte bine, orice construcție eficientă energetic se supraîncălzește. Asta e iarăși o chestie pe care puțin lumea înțelege. Chiar și iarna poți să ajungi să faci saună în casă fără să-ți dea drumul la căldură.
Asta este una, dar țin minte că din cauza unui termostat cu care ai dificultăți, care era legat de pompa de căldură, Da. la un moment dat ți s-a oprit răcirea pasivă. Exact. Iar casa a ajuns într-o perioadă de caniculă când aveai 38 de grade afară, a ajuns de la 23 de grade la 31 în câteva ore. În câteva ore. Da? Și nu te aflai momentan acolo, strict numai de la aparatele care sunt în casă. Exact. Deci, în zona geografică a României avem o situație care ar trebui tratată un pic diferit față de construcțiile eficiente energetic din Exact. Din partea nordică, nu nordică, occidentală. Din zona occidentală, fiindcă în Benelux sau în zona țărilor vorbitoare de limbă germană, acolo există o oarecare temperare a mediului pe timp de noapte. În România însă nu putem beneficia de asta în anumite perioade. Facem această conversație și pentru unul dintre ei care se uită din străinătate. Mulți români se uită de afară. Știu că ai comenzi de la români și care sunt plecați prin străinătate. Sunt foarte mulți care ne întreabă dacă putem asigura montaj în Austria, Germania, Franța, Italia, chiar și Marea Britanie. Știu că ai instalat și în Elveția? Da, avem proiecte făcute în Austria, în Germania, în Elveția. Acolo e mai ușor. Deci de-aia vă spuneam și la început, de la asta am plecat de la discuția, de faptul că să faci o casă premium pasivă în România este foarte greu, pentru că să faci căldură ușor. Răcirea este mai complicată în condițiile climatice de la noi, pentru că nu avem această temperare. Noaptea nu scade destul temperatura, mai ales în marile orașe este și mai greu, pentru că avem atât de multe betoane, lucru pe care l-au descoperit și cei din Valencia recent, că prea multe betoane și prea puțină vegetație, unde se duce apa când vine? A venit multă într-o singură zi. Prea multă, din păcate. A venit apă pe cât pentru un an într-o zi, iar noi acum, în timp ce vorbim, la mine acasă știi că se fac plantări. La Casa Bucnici 2. Că de aici, acolo o să mergem. Dar am vrut mai întâi să ne așezăm un pic să vorbim. Și vorbeam cu grădinarii și ziceam că lucrau acolo și răcăiau în pământ și primii 10 centimetri sunt uscați. Și ziceam, băi, e toamnă, trebuie să fie noroi, trebuie să fie ploaie în perioada asta anului. Și noi zicem mersi că putem să plantăm. Și zic, da, mâine e brumă, vine zăpada și de desubt nu e apă în pământ. Cum facem? Și atât să pornim irigația în noiembrie ca să udăm plantele pe care acum le punem în pământ, că nu e apă. Deci și noi avem lipsă de apă și am această senzație, Ovi, că din toate punctele de vedere, și cu apa, și cu căldura, și cu frigul, și cu toate chestiile astea, suntem pe timp împrumutat. Am senzația că ce s-a întâmplat în Spania se poate întâmpla oricând la noi. Da, să nu uităm 1970, când România a fost măturată de ape. Nu eram acolo. Ce a fost atunci? Îți dau un exemplu. Orașul Reghin a fost inundat masiv. Ok. Au fost foarte multe inundații. Inundat de ce? De râul Mureș. De râul Mureș. Da. Au fost foarte multe inundații până s-au făcut construcții în bazinele hidrografice care să protejeze localitățile. Ok. Dar având în vedere că în ultima perioadă România s-a confruntat cu precipitații mai reduse, nu poți să știi niciodată unde se descarcă umiditatea care o emană oceanele în atmosferă. Pentru că e mai cald și se ridică mai multă apă în atmosferă. Faptul că nu plouă nu înseamnă că e mai puțină apă în atmosferă, este mai multă ca niciodată. Numai că se descarcă în alte locuri decât aici. Până când ajunge să se descarce și aici. Da. Orice zonă de pe continentul european poate fi afectată. Mai devreme sau mai târziu, dar nu știm. Cine își putea imagina că o țară atât de aridă cum a ajuns să fie Spania să primească atât de multă ploaie într-o zi? Da, sau gândește-te la Texas, care a avut minus 20, minus 30 de grade. Că vorbeam noi de cum le-au înghețat țevile. Da, ceea ce nu s-a întâmplat niciodată. Așadar, atunci când construim momentul ăsta, trebuie să ne gândim
nu doar la eficiență, ci și la siguranța familiei. Că dacă te trezești niciodată cu o caniculă foarte puternică sau cu un ger foarte puternic, îți trebuie cumva să protejezi viața la interior. Că tot vorbim de pompe de căldură, după cum bine știm, sunt 3 mai mari categorii. Sunt cele sol-apă, sunt cele apă-apă și cele aer-apă. Sol-apă scot căldura din pământ pe verticală sau pe orizontală, cele apă-apă scot căldura dintr-o sursă de apă subterană, iar cele aer-apă scot căldura din exterior. Din aerul exterior. Cele sol-apă și apă au o eficiență aproape constantă, cu fluctuații destul de mici, atât pe partea de încălzire cât și de răcire. Cele aer-apă însă funcționează foarte bine în plaja de temperatură 2 grade cu plus, 7 grade cu plus, unde sunt și normate, adică aer de 7 grade și agent termic de 35 de grade sau aer de 7 grade și 55 de grade. Toate pompele de căldură, marea lor majoritate acum pot să facă 70 de grade agent termic pe tur, dar odată cu creșterea temperaturii agentului termic le scade și randamentul. Particularitatea pompelor de căldură este cu cât crește diferența între temperatura mediului din care extragem căldura și temperatura agentului termic, cu cât creștem această diferență, randamentul pompei de căldură scade. Este nevoie de un lucru mecanic mai costisitor. Devenim un pic tehnici aici. Dacă este greu să înțelegeți, derulați înapoi sau mai căutați din clipurile pe care noi le-am tot filmat împreună, în care tot explicăm asta deja de peste 7 ani. Pe partea de avantaje și dezavantaje în ambele situații de încălzire și răcire. Un mare avantaj la sistemele aer-apă este ușurința cu care se instalează și faptul că ele sunt cost-efectiv în achiziție față de pompele de căldură sol-apă și apă-apă. Însă, randamentul pompelor de căldură aer-apă fluctuează în funcție de temperatură, de obicei în funcție de temperatura aerului exterior, pe când la pompele de căldură sol-apă și apă-apă nu avem această fluctuație sau o avem într-o măsură mult mai mică. Dar, din cauza că România se confruntă cu perioade tot mai calde pe timp de vară, pompele de căldură sol-apă și apă-apă pot asigura răcire pasivă, ceea ce un sistem aer-apă nu poate. Trebuie să explic asta. Că noi avem așa ceva. Da. La Casa Bucnici de 7 ani, noi în fiecare vară avem temperatura din casă pe care noi o alegem, fără aer condiționat, cu o astfel de soluție. Da, practic scoatem frigul din pământ pe timp de vară și răcim construcția. Practic băgăm căldura din casă, căldura pe care o produci tu în casă, o băgăm în pământ. Și facem astfel o stocare de energie, implicit și de dioxid de carbon, dacă o traducem așa. E foarte greu pentru oameni să proceseze ideea asta că poți să folosești pământul ca o baterie de căldură. Exact, este o baterie de căldură. De curând am făcut în urma unui proiect autorizat și avizat inclusiv de INHGA, expertizat de INHGA București și de apele române, avizat de apele române, am făcut foraje de teste unde am reușit să facem să introducem sonde la 300 de metri, la 200 de metri adâncime. Okay. Scopul unui astfel de foraj de test a fost de a vedea cum se comportă solul la o adâncime de 200 de metri ca baterie energetică. Și cum e? Este fenomenal. Adică? Mai ales că am dat de un depozit de sare. Și sarea e o baterie excepțională. Are un transfer termic fenomenal. Fenomenal. Mai dublu față de granit aproape. Sarea are multe proprietăți valoroase. Adică dacă știți compresele alea cu sare, că încălzești sarea și transferă căldură, da. E o baterie foarte bună de căldură. Dar să revenim la pompele de căldură. Trebuie să le mai explic un pic asta cu răcirea pasivă. Încă o dată, ca să înțelegeți ideea. Suntem niște animăluțe, niște mamifere atât de naive încât noi nu înțelegem că pe crusta asta a pământului nu trebuie să te duci decât 100 de metri în pământ cu niște foraje sau să râcâi grădina, cum am făcut noi la Casa Veche,
să dai deoparte 300 de metri de țărână, cu un buldozer 2 ore, să întinzi niște sârme, niște țevi prin care să circule agentul, pui pământul la loc și țărâna aia devine o baterie de căldură și din care tu poți să scoți frig toată vara și să bagi, nu? Într-o mare perioadă a verii poți să scoți frigul din pământ, însă în zona Bucureștiului Devine mai greu. devine tot mai greu din cauza că solul ajunge la saturație termică, adică se încălzește. La o adâncime de 2 metri atinge o temperatură de 18-20 de grade. Eu m-am la 22. Am testat vara destul asta. de repede, da, dar tu ai avut șantier. Am avut șantier și a stat ușile deschise. Adevăratele măsurători le vom face probabil din primăvară. Exact. Deci, Ovidiu tot testează soluții și împreună căutăm cele mai bune variante. Tocmai de aceea, după cum l-ați auzit, el explică de diferența asta de temperatură. Când e foarte cald afară, n-ai cum să te gândești la o pompă de căldură, aer, apă pentru a-ți răci casa, pentru că va fi foarte scump. Va funcționa ca un aparat de aer condiționat. Adică va avea o eficiență, un COP de 1:3, pe când o răcire pasivă ar avea o eficiență de 1:90 și ceva, să zicem, iar o pompă de căldură sol-apă, dacă se utilizează în mod de răcire în mod activ, va asigura un COP de 1:5, 1:5, Deci 5,5, 1:6. Odată ce pătrunzi ideea asta și înțelegi că nu ai nevoie de aer condiționat, că aparatele de aer condiționat sunt cea mai mare păcăleală, pentru că sunt cea mai mare păcăleală pentru cei mai mulți dintre noi. Nu avem toți nevoie de aparate de aer condiționat. În primul rând că nu sunt utilizate corespunzător, că ele stau oprite pe parcursul întregii zile, iar când omul vine acasă, îl pornește, îl dă blană la maxim să răcească cât mai repede încăperea în care se află, în loc să încerce să mențină în încăpere o variație mai redusă a temperaturii, adică să-l lase pe away sau pe treapta cea mai mică ventilatorul și să mențină un 25 de grade în acea încăpere. Da. E greu să faci chestia asta într-un bloc făcut prost. Și nu vorbim doar de blocuri comuniste, vorbim de foarte mulți dezvoltatori imobiliari care în ultimii 30 de ani au construit niște nenorociri de blocuri care nu au etanșeitate, prin care bate vântul și îți iese evident și căldura și frigul. Aici avem o altă problemă. Din activitatea mea îmi dau seama și din interacțiunea mea cu diverse persoane proprietare de locuințe, îmi dau seama că aproape tot ce s-a construit din 2000 până în 2020 va avea nevoie de o renovare, deja. Cel târziu în 2030, din punct de vedere a instalațiilor. Adică un foarte mare procent, să zicem nu tot, dar putem discuta de un procent peste 90%. Sunt atât de multe probleme, fenomenal. Dăm niște exemple. Noi nu putem să vă arătăm, dar Ovi mi-a mai arătat niște imagini de prin niște șantiere pe unde mai lucrează, la case bune, case de oameni cu bani, spre exemplu, unde descoperi niște instalații făcute atât de prost încât unul ca mine, care nu e instalator, se uită la ele și zice: bă, cum a plătit omul ăla, cum a acceptat lucrarea? Probabil că, cum să zic, am dat de construcții făcute în 2010, dar conceptul de instalații a fost atât de prost încât în 2024 necesită o renovare integrală. În primul rând, datorită calității foarte proste a armăturilor care au fost instalate, în al doilea rând a mentenanței și a conceptului de instalație, de încălzire, respectiv răcire. Ca să înțeleagă oamenii. Adică agentul termic utilizat a devenit atât de acid încât a corodat întreaga instalație. Chiar dacă o mare parte din infrastructură era realizată cu cupru și conducte din polietilenă, respectiv polipropilenă, apa respectivă a devenit atât de acidă că a corodat o mare parte din armături.
datorită faptului că s-a umplut instalația greșit, cu o apă care conținea foarte multe minerale, după care s-au adăugat chimicale fără un control, după care s-au intercalat tot felul de surse de căldură care au dus la acidifierea și umplerea cu reziduri apei din instalații, tot felul de lucruri care nu și-au rostul. A fost necesară spălare, utilizarea unui sistem magnetic de demineralizare a apei respective, tot felul de agregate pe care noi acum, apropo de asta, am reușit să le aducem și să le punem pe shop-ul nostru, pe Țifui Shop, țifui-shop.ro. Asta este momentul de promo. Dacă vreți, Ovidiu și-a făcut magazin online în sfârșit și multe din produsele pe care le folosește le vinde acolo. Dar chestiile alea trebuiau să apară undeva pentru că ele nu există. Puțină lume înțelege cât de nenorocită poate să fie apa aia care ți se învârte ție prin instalații. Eu am descoperit asta și a trebuit să chem oamenii de la Țifui ca pe instalațiile pe care noi le-am făcut inițial, dar nu toate echipamentele erau de la tine. Am descoperit tot felul de probleme legate de apă. Așa este, cu toate că instalația la casa ta a fost umplută cu apă demineralizată, reumplerea, adică represurizarea după ce gazele dizolvate în apa respectivă au fost evacuate, reumplerea, represurizarea s-a făcut cu apă de la rețea. Și ai văzut depunerile pe care le-am găsit în blocul hidraulic al pompei de căldură. Și este momentul în care un om obișnuit zice mă doare capul, asta nu-i treaba, asta nu ar trebui să fie treaba mea și așa este. Cei mulți oameni au vieți destul de ocupate, destul de complicate, nimeni nu vrea să învețe instalații. Nici măcar inginerii studenții de la instalații nu vor să învețe instalații. Să știi că este o branșă foarte frumoasă, dar este cu foarte puțini profesioniști. O branșă care este consumatoare de resurse și te pune la încercare aproape tot timpul. Exact. Înveți tot timpul ceva nou, sau te ține sub presiune. Exact. Pentru că în momentul în care nu te pricepi, nu ajungi să înțelegi ce se întâmplă în propria ta casă, în apartamentul tău, în blocul tău, în orașul tău, dai de probleme de genul că trebuie să-ți vină cineva, cum este Nicușor Dan, să-ți spună, știți, de niște zeci de ani nu s-au pus țevi, va trebui să vă las fără apă caldă și să vă bag țevi în pământ, acolo unde nu se văd, mai votați și voi dacă vreți. Și pentru chestia asta e de apreciat că omul a încercat. Da, și revine la un sistem centralizat de distribuție a agentului termic, care la un moment dat ar putea fi conectat la o pompă de căldură gen 10 MW, ca putere termică. Adică ceea ce am pus eu la casă se poate face la dimensiuni industriale. Da, de exemplu, MAN a dezvoltat pompe de căldură care pot încălzi cartierul militar, de exemplu. Ok. Da, din București, sau pot încălzi Mănășturul din Cluj. Sau am putea folosi rezervoarele alea de apă termală de la Piața Presei. Sau am putea să reactivăm forajele din Otopeni, care dădeau apă caldă în tot orașul Otopeni. Există surse de căldură în pământ, putem lucra cu pământul. Da, și un avantaj foarte mare a unui sistem centralizat de distribuție de agent termic pentru încălzire este că pe timp de vară îl poți utiliza și pentru răcire, dacă acea rețea de distribuție este concepută corect, este gândită corect, este echipată corect. Știi că Viena deține un inel de încălzire și răcire. Și răcire. Da, adică? Și totul cu ajutorul apei din Dunăre. Cum fac asta? Asta înseamnă că există un loop prin care ei recirculă un agent termic atât pe timp de vară cât și pe timp de iarnă. Iar clădirile sunt conectate la și rețeaua asta. Cum fac răcirea? Bagă apă rece în calorifere? Da, nu neapărat în calorifere, dar pot băga, sunt clădiri echipate cu ventiloconvectoare care automat le poți
le poți folosi. Sau există clădiri în Viena care au temperarea de mase termice, adică conducte băgate prin betoane, pe care le poți răci sau le poți încălzi. Încă o dată, asta e unul din motivele importante pentru care îl apreciez pe Ovi, că astea nu sunt soluții pe care el le vinde. Sunt idei pe care le-a văzut în altă parte că funcționează, de la scară mică la scară mare. Și le-am văzut acum 20 de ani, adică erau mainstream acum 20 de ani acolo. Acum deja... Acolo unde, Ovi? Ca să înțeleagă oamenii că nu e Buhnich style, este normal style. Acolo unde erau cândva acele imperii. Adică în Austria. Da. Deci Ovi a văzut pompe de căldură și a instalat acum 20 și... Prima, cred că am instalat-o în 2021. În 2001, pardon, scuze. Deci, el a instalat prima pompă de căldură în 2001 și noi în 2024 încă avem discuția, lasă-ne pe noi cu pompele astea, că astea sunt pentru lux, mai bine îmi pun o centrală pe gaze, că e factura mică. Și acum, mă întorc la începutul discuției, ca să lămurim pe oameni. Unul la mână, dacă ne uităm doar la criteriul economic, dacă se liberalizează gazele și dacă este adevărat că prețul la gaze crește, centralele pe gaze, oricât de scumpe sau de ieftine, vor avea facturi mai mari, cel puțin pentru apă caldă și căldură. După care și energia electrică se va liberaliza și ea și atunci și frigul cu aer condiționat o să te coste și ăla mai mult. Deci factura lunară o să crească. În ambele situații, ce mă interesează pe mine este că, indiferent cum vrei să te încălzești în momentul ăsta, dacă nu vrei o pompă de căldură, ești la discreția unei surse de energie, a unui furnizor, da? De lemne, de gaze sau de electricitate din rețeaua națională. Corect? Așa este. Mi-a scăpat vreuna? Știu că prin străinătate mai sunt ăștia care se încălzesc cu cherosen, cu... Combustibil lichid ușor se numește, care se folosește la scară largă, ceea ce nu ar trebui să mai fie cazul, fiindcă petrolul respectiv am putea să-l folosim în producția de medicamente, de ambalaje, de industria auto. Hai zi, cine folosește acest CLU? Austriecii, nemții, elvețienii. Știi că noi am umblat un pic prin lumea vorbitoare de germană și am văzut chiar în zonele unde, în zonele emblematice ale turismului elvețian, bușonul de carburant. Bușonul de CLU. Adică în clădire. Da. Ăștia și alimentează clădirile. Deci când vă duceți la schi pe la bogați, pe acolo, prin Austria, Elveția... Noi am fost doar în vizită. Da. Am trecut un pic pe acolo în vizită. Am vrut doar să ne dăm. Și mergeam cu Ovi așa și ziceam, Ovi, ce cu țeava asta care se cătuiești cu țevile cu astea? Că ieșea așa o țeavă din pământ din peretele clădirii. Că avea așa o culoare, avea o chestie. Era o conductă zincată și avea un bușon de alamă pe ea și era un standard care... Stai să vezi până află românii că acolo jos este CLU, că își bagă și trag de acolo dacă își bagă mașina lor în TDI-ul lor. Da, dar ce mi s-a părut mie de o falsitate extremă, o ipocrizie dusă la extrem este să ai tot transportul în comun electric, să ți se interzică accesul în acea localitate cu vreo 10 km înainte, cu mașini pe combustie. Vorbim de Țărmat. Așa, Țărmat, Elveția. Deci singurul mod de a intra în Țărmat este cu trenul, care este electric, sau cu permisiuni speciale, dar contra cost și cu cel mai des cu mașini electrice. Deci să ai toată infrastructura de acolo electrificată, iar tu pe construcțiile în domeniul hotelier să arzi CLU. Mi se pare strigător la cer, adică... Ne uitam împreună de la geam, de la hotel de acolo, la coșul de ardere a unei astfel de instalații, care când pornea așa cu un vălătuc de fum până când intra în regimul de ardere. Sunt sigur că controlele acolo sunt mai stricte și procesul de ardere este mai complet, dar la câte clădiri sunt acolo și marea lor majoritate pe combustibil lichid ușor... Și cu toate astea, bă, pe bune, le-ar fi fost chiar atât de greu să dea niște găuri în roca aia și să-și pună pompe de căldură?
Da, sau știi că era stația de generare de energie electrică lângă hotel, unde ajungea apă sub presiune de la cota 2000 sau ceva de genul, 2500. Deci adică folosi și apa aia, nu? Aveau niște generatoare de electricitate acolo fenomenale, niște stații. Deci nu suntem noi singurii care suntem în urmă cu unele din chestiile astea, pentru că obiceiurile vechi sunt greu de depășit. Oamenii s-au obișnuit să facă lucrurile într-un fel, e inerția mare. Dacă tu în copilăria ta ai văzut sobă, ai văzut centrală pe lemne, ai văzut centrală pe gaze, te gândești că asta va fi următoarea. Și chiar dacă îți permiți, uite că ne-am dus la bogați, da? Ăia își permiteau. Dacă voiau cu adevărat să scoată fumul din oraș, își permiteau. Acum, poate că o să sune un pic forțat ce o să zic, dar cred că și natura le-a bătut un pic așa obrazul, că le-a dat o inundație din aia strong. Da, de curând a fost și acolo. În toată zona montană, și din Austria, și în Italia, dar și în Elveția, au avut inundații fix în zonele alea în care ei se dau ecologiști, dar uită că se încălzesc. Au venit muntele peste ei. Un pic. Da, nu tare, nu la fel de tare ca în Spania, dar a venit muntele peste ei. În schimb, vedem un trend, adică am văzut în anii trecuți un trend încurajator la nivel european, adică vânzările și instalările de pompe de căldură au fost în creștere până în 2023. Unde? În țările în Uniunea Europeană, dar în partea occidentală. Dăm niște cifre ca să înțeleagă românii. Lider de piață a fost Franța, cu peste 600.000 de pompe instalate. 600.000 de pompe. Da, pompe de căldură. Okay. După care a fost Italia, spre surprinderea mea. Deci nu Germania sau așa. Au urmat pe urmă Germania, Olanda, în ordine diferită, nu le știu pe de rost, dar am reținut că Franța și Italia au fost pe primele două locuri. Însă, ca număr de pompe de căldură instalate la 1000 de unități locative, lider a fost Finlanda. Știm că țările nordice țin foarte mult la ecologie. Dacă ai fost pe acolo, știi că aerul e extrem de curat. Ei au și sursă de energie nucleară, electrică, deci pot să instaleze pompe de căldură multe. Au și hidro, la fel, Franța, care e liderul, își produce, are cea mai ieftină, cred că, energie în Europa în momentul ăsta din nuclear. 60 de reactoare nucleare sau peste chiar. Exact. Treaba cu nuclearul este o sursă de energie curată din punct de vedere a emisiilor, dar a emisiilor de dioxid de carbon, dar avem o problemă cu siguranța și cu stocarea deșeului radioactiv. Le rezolvăm. Le trimite Elon Musk pe o rachetă, le trimite direct spre soare. Știi cum se prăbușesc alea? Le duce acolo. Tot uraniul ăla. Detalii. Rezolvăm noi după aia. Nu, asta e problema. Nu uraniul mă preocupă pe mine, mă preocupă faptul că mulți români se uită la ăștia de afară și zic că pe bune, ne învață pe noi francezii, finlandezii, nemții ăștia cu pompele lor de căldură, vine buhnici pe aici și vrea să ne vândă pompele lui Țifui. De ce își iau vesticii pompe de căldură, Ovi? În primul rând, din cauza eficienței energetice, că au pe partea de alimentare cu energie electrică au multiple surse care provin din energie regenerabilă, din hidroeolian, fotovoltaic. Și nuclear. Germania a ieșit din trendul nuclear. Însă... Revine acum. Să vedem. Revine, însă, din punctul meu de vedere, a făcut o greșeală că a investit în centralele pe cărbune. Adică... Convinși chiar de ecologiști. Da, este o ipocrizie maximă să crezi că o centrală pe cărbune este ecologică față de o sursă... Nu e, ci că ar fi mai sigură. Este sigură, dar e greu de pornit și trebuie să o menții tot timpul pornită ca să poți interveni în rețeaua națională când vrei, adică să apeși butonul. Marea problemă a englezilor este că după un meci de fotbal se pornesc 10 milioane de fierbătoare de ceai.
Da? Dar n-aș vrea să fiu băiatul ăla la sistemul energetic. Aia este o problemă. Cum echilibrezi rețeaua națională a Angliei când 10 milioane de fierbătoare de ceai pornesc deodată sau într-un timp atât de scurt încât îți întind țeava de curent. Exact. Firele. Deci, practic, țările care se duc către pompe de căldură se duc pentru că au mai multe surse de energie și energia este în controlul lor. Extrem de important. Da, și se uită inclusiv la emisiile de gaze cu efect de seră. Adică nu doar vorbesc despre asta, încearcă să o rezolve. Factorul de ecologie în societatea civilă este foarte bine dezvoltat. Fiecare se gândește hai să păstrezi aerul curat. Bănuiesc că te-ai plimbat și tu prin Austria când ai fost, să simți cât de oxigenat este aerul și cât de curat este. Pentru că așa adaugi ani vieții. Exact. E atât de simplu. La fel cum să pui garanție la PET, că noi vedem în Austria, în Germania, că mergem acolo de atâtă multă vreme, ei au rezolvat problema asta de decenii. Da, dar legat de deșeuri, România nu este în stare să colecteze sticla ca deșeu, care este o resursă limitată pe planeta Pământ datorită nisipului utilizat pentru sticlă. Hai, Ovi, pe bune, lasă-ne că asta cu nisipul, că noi am văzut nisip destul la mare. Colectarea sticlei pe culori, da? Adică sticlă colorată, indiferent că este verde, galbenă sau maro sau roșie, și colectarea sticlei transparente. Trebuie să facem Știe și... cineva că nisipul e pe cale de dispariție? Voi știți chestia asta că... Sau siliciu. Că siliciu, da? Dar avem o problemă. Da, oxidul de siliciu. Practic, nisipul fin, curat, de bună calitate, e pe cale de dispariție. Foarte greu de găsit. Este o resursă greu de găsit. Da. Nu neapărat pe cale de dispariție. Dar avem o problemă cu asta. Pe partea de colectare de metale, de electronice, da, s-a implementat acum taxa asta, dar este o jumătate de măsură. Adică eu când văd că în anumite mașini de colectare a deșeurilor se aruncă atât menajer cât și reciclabil, cred că avem o mare problemă cu autoritățile care implementează astfel de sisteme. O fac numai ca să dea bine pe hârtie. Da, uite, vezi că de e bine să fie Uniunea Europeană, pentru că europenilor le pasă de faptul că mai mult de undeva la jumătate din poluare vine din încălzirea caselor noastre. Așa este. Mult mai mult decât ce este de pe țeava de eșapament a mașinilor. Da. Trebuie să recunoaștem asta. Și atunci, dacă suntem în Uniunea Europeană, slavă Domnului, am mai scăpat și noi de peturi, poate o să scăpăm ușor și de poluare și încet, inclusiv cu bani de la Uniunea Europeană, mai mulți români să-și pună surse de încălzire, de răcire, centrale de așa ceva, care să-i facă mai puțin dependenți de o țeavă de gaze. Încă o dată, mie mi se pare halucinant că românii au mutat, au rezolvat o problemă cu o problemă mai mare. Faptul că n-aveai tot timpul căldură când aveai tu nevoie, te-ai dus și ți-ai tras țeava aia galbenă pe acolo pe hol, ai conturul la ușă la apartament, ca să fii tu sigur că ai țeava de gaze. Și asta cu țeava de gaze e chestia că dacă a mers până acum, o să meargă întotdeauna, nu? Și dacă a fost ieftină până acum, o să fie ieftină întotdeauna. Trebuie să fim foarte atenți cum punem problema gazelor naturale, fiindcă, după cum bine știm, gazul metan are un GWP, un Global Warming Potential, de aproximativ 30. Ce înseamnă asta? Dioxidul de carbon are 1. Asta înseamnă că 1 kilogram de gaz metan are un efect de seră de 30 de ori mai mare decât dioxidul de carbon dacă gazul metan este eliminat în atmosferă. Fără să fie ars. Din punctul ăsta de vedere, arderea metanului poate fi de ajutor, însă metanul ăsta pe care noi îl ardem pentru a încălzi locuințele ar putea fi folosit în industrie mult mai eficient pentru procese de producție care nu pot exista fără metan sau pot exista cu hidrogen, dar până să ajungem să avem o alimentare sigură cu hidrogen,
mai durează. Deci am putea muta consumul de gaze naturale în industrie, unde, după cum bine știm, în Europa avem un bai, adică nu mai reușim ca europeni să fim competitivi datorită prețurilor la gaze, să mutăm consumul de gaz din civil în industrial și partea civilă să o rezolvăm cu regenerabile. Europa are nevoie de atât de multe gaze încât importăm nu doar din Rusia, că mai sunt țări care încă iau de acolo, ci foarte mult din Qatar și din Statele Unite. Vine pe barcă gazul. Care duce implicit la poluare. poluare. Adică bărcile alea consumă motorină, CLU. Da, românul trebuie gazul. Nu ne trebuie gaz. România are resurse importante de gaz, dar, repet, resursele astea ar putea fi folosite strategic în industrie și în economie altfel. Da. Și mai e o chestie, nu știu cum am reușit noi românii să normalizăm, să se transforme într-o chestie obișnuită, normală, să gătim cu gaze. Pentru că să arzi gazul la aragaz e o ardere tot așa, ineficientă. Și ajungi efectiv să te gazezi singur la tine în casă. Asta e una, crește cantitatea de dioxid de carbon la interior, plus alte noxe reziduale care rezultă în urma procesului de ardere, dar marea majoritate a construcțiilor în România nu beneficiază nici măcar de un sistem de ventilare. Există adică blocurile socialiste au hornul de ventilare în băi sau în bucătării, dar multe dintre ele dezafectate nu funcționează corespunzător, din punct de vedere energetic nu mai corespund deloc. Adică sunt nu știu câți oameni folosesc hota în timp ce gătesc pe gaze, cu o hotă conectată la exterior, măcar să scoată gazele alea din casă. Pentru că să arzi gazul ăla generează niște compuși organici volatili, ca așa se numesc, extrem de periculoși. Se rezultă foarte multă formaldehidă și foarte multe particule fine. Eu am testat cu așa ceva, cu un astfel de senzor de particule. Știi că am mai făcut măsurători împreună și chiar și gândiți-vă că și într-o casă ventilată, unde se gătește pe electric, simplu fapt că folosești ulei la gătit și ăla ridică compuși organici volatili. Dar aminte dacă mai ai și gaze pe deasupra și n-ai nici ventilație. Știi că am niște vârfuri în astea, niște spike-uri pe formaldehidă când facem omletă? Așa este. Doar dintr-o simplă omletă. Da, sau vrei să prăjești o vită. Nu. Aia este tupeu maxim. O bucată de carne de vită, că nu bași toată vita în casă. Asta e cam bancul ăla cu elefantul. Cum mâncăm un elefant? Îl feliem. Da. Eu zic că Europa ar putea atinge independența energetică sau nivelul de eficiență energetică în scurt timp. Conform datelor furnizate de organismul de monitorizare a sistemelor de pompe de căldură instalate european, Asociația Europeană a pompelor de căldură, se estimează ca până în 2030 să se instaleze undeva la 45-50 de milioane de pompe de căldură. Asta înseamnă că mai mult de jumătate din europeni se vor încălzi din surse regenerabile. Da, însă anul 2024 a venit cu un trend foarte îngrijorător. În primele 6 luni vânzările față de 2023 au scăzut cu peste 25%. Unde? La nivel european? La nivel european. Ok. Din cauza politicilor fiecarei țări. Au scăzut subvențiile. Pentru că la început investițiile sunt destul de mari și trebuie susținute din fonduri. Pentru că pe termen lung ele își scot banii. Chiar și cei ca mine care fac investiția inițială o să scoată banii, dar nu toată lumea are banii aia pentru a face efortul inițial. Și atunci ai nevoie de stat să intervină acolo. Da, ai nevoie de stat, dar statul trebuie să vină cu o strategie clară. Adică, să dau un exemplu. Dacă tu ești utilizator casnic al unei pompe de căldură, să ai dreptul să-ți alegi energia electrică la un tarif de pompă de căldură, care să vină
în mare majoritate sau 100% din surse regenerabile. Cu o singură condiție. Când sunt vârfuri de consum în rețeaua națională, să se întrerupă alimentarea cu energie electrică nu la toată casa, ci numai la pompa de căldură, timp de o oră, maxim 2. Foarte interesant. Da, s-ar putea face o astfel de strategie. În astfel de situații, atunci știi că amprenta de carbon a utilizării unei pompe de căldură este aproape zero datorită energiei electrice utilizate din surse regenerabile, dacă nu ai fotovoltaice acasă. Respectiv, tariful de utilizare este unul preferențial, fiindcă tu nu mai emiți noxe, da? Tu nu mai emiți dioxid de carbon. Da. Ce încerc eu să arăt oamenilor este că chiar dacă nu aștepți subvenții, nu aștepți Casa Verde, nu aștepți genul ăsta de idee creață, cum ai tu aici, că ar trebui să le dăm prioritate oamenilor ăsta cu pompe de căldură și să îi ajutăm să scoată poluarea din cartiere, din oraș în principal, dar avem poluare inclusiv în mediul rural. Odată cu lunile octombrie-noiembrie, dacă mergi în mediul rural, simți mirosul ăla de fum, de ars peste tot, din cauza că se arde vegetație, pornești centralele pe lemn. Romantic. El ai mirosul ăla romantic, care place orășenilor când se duc acolo. Ok, trecem peste romantism și ne uităm la calitatea aerului. După ce stai o oră acolo, îți trece romantismul. Dar în prima oră, ce-mi place mirosul ăsta de lemn ars. Asta am auzit eu în weekendul ăsta de la cineva. Și eu zic, să sperăm că e lemn. Nu-i vreun bocanc. Sau cablu. Sau cauciuc. Da. Pe lângă ideea pe care am precizat-o cu tariful de energie electrică, subvenția ar putea veni prin intermediul programului Casa Verde, nu cu o sumă fixă, ci să vină cu o valoare care să varieze în funcție de capacitatea termică a unei pompe de căldură. Așa. Da? Deci dacă pompa aia de căldură are 10 kW, tu să încasezi o subvenție în achiziția pompei de căldură respective pe baza kilovaților pe care îi poate face pompa aia de căldură, dar desigur și asta să fie condiționat de un COP, da? O cifră de eficiență. Trebuie să pui o condiție ca pompa aia de căldură să aibă un COP minim de 4 sau 4,5 sau te adaptezi la standarde, da? Deci sunt niște idei care ar putea da un push major industriei, care se aplică local în anumite regiuni din Europa. Ok, da, până una alta. 2024, tu urmărești chestia asta în fiecare an. A ajuns România în statistica aia? Nu, din păcate Nici anul ăsta? Nici anul ăsta și în organismul ăsta european urmează să mă înscriu eu ca producător de pompe de căldură ca să fim luați la cunoștință. Noi am câștigat proiecte europene atât pe inovație, da? Avem un proiect pe Horizon 2020 câștigat pe inovație, dar și retehnologizarea în firmă la noi a fost tot un proiect european cu care am finanțat. Din cauza asta eu consider că atât Guvernul României cât și Uniunea Europeană susțin inovația în domeniul respectiv. Fără bani de la Uniunea Europeană, țifui nu exista așa cum este astăzi. Da, a fost a fost un ajutor binevenit. Desigur, bătaia de cap birocratică te descurajează nelimitat, să zicem. Dar... Și stai să te întreb, de ce vrea Uniunea Europeană să îl ajute pe unul ca țifui să facă niște echipamente care să-l ajute pe unul ca mine să nu mai aibă factorii? Nu numai Uniunea Europeană, a fost și Guvernul României implicat. Deci lucrurile se mișcă, e bine, dar uneori aici la București se uită anumite lucruri și ar trebui să continuăm decarbonizarea măcar a locuințelor României. Ok. Pentru că din punct de vedere industrial, din ce am văzut, marea majoritatea celor care
au business-urile în proprietate, iau foarte serios în calcul decarbonizarea pentru că e mai ieftin pe termen lung deja. Am filmat împreună, spre exemplu, cu Cornel niște depozite, niște fabrici prin țara asta care au trecut masiv la energie regenerabilă, la fotovoltaice. Da, având în vedere că se investește masiv în surse de energie electrică regenerabilă, sunt inclusiv actori industriali mari în România care deja se interesează de pompe de căldură și cu care deja avem discuții pentru implementarea de sisteme geotermice, fiindcă la un nivel industrial un sistem aer-apă este avantajos în achiziție, dar în industrie nu te ajută foarte mult. Bine, în realitate și pentru tine, dacă vrei chestia pentru mai mult de 5 ani, dacă vrei să ducă în 15-20 de ani de viață, va trebui să te uiți la soluție geotermică. Da, trebuie, din punctul meu de vedere, crusta Pământului sau Pământul, așa cum îl știm noi, poate fi un mediu foarte bun de a stoca energie, implicit dioxid de carbon. Da. Trebuie doar să ne batem un pic capul că la cât e Pământul ăsta de mare și are atât de multe resurse, singura soluție prin care noi să ne încălzim și să ne răcim este să facem foc undeva. Serios, am evoluat atât de puțin încât singura noastră soluție este să dăm foc la ceva pentru orice. Ar trebui să putem și mai bine. De ce zic că geotermia este una din soluțiile viitorului? Îți dau un exemplu ipotetic sau ce s-ar putea întâmpla. Da? Avem un cartier de 500 de locuințe care, să zicem, vor fi echipate toate cu pompe de căldură aer-apă. Să zicem că nu în București, să zicem la Cluj, unde iarna trecută am avut 4 nopți sau 3 nopți de minus 21, minus 22 în oraș. În afară poate au fost 1 grad, 2 mai mult. Gândește-te la 500 de locuințe, dacă ele îndeplinesc standardul NZEP, nu pasiv, este nevoie de energie termică pe timp de noapte. Ele se vor răci mai tare sau mai puțin. Gândește-te că vor porni la un, să zicem nu minus 20, dar la un minus 15 pornesc 80% din ele. Gândește-te. Deci 400 de pompe de căldură care pleacă simultan pe la 2 noaptea. Așa, sau la 5 dimineața. Da? Sau la 5 dimineața. Când e cel mai frig. Ca să facă căldură, să pregătească, că termostatările în construcții probabil sunt optimizate pe orarul oamenilor. Da? Începe încălzirea la ora 6, că atunci când se trezește familia, la ora 7 să fie călduți, apă caldă preparată, tot ok. Da? Gândește-te că pleacă 500 într-un scenariu în care ele au o eficiență scăzută la minus 15 grade. Că la minus 15 grade pompele astea de căldură pe aer sunt foarte ineficiente. Pompele de căldură aer-apă sunt dotate cu rezistențe electrice, majoritatea. Asta înseamnă că dacă nu vor reuși să asigure agentul termic într-o anumită perioadă de timp, cuplează și acea rezistență electrică pentru ca să suplinească. O fac treptat, adică în pași, ceea ce e eficient, desigur, sau o fac pe trepte de putere. Consumul din rețeaua națională va fi enorm. 500, să zicem că o pompă de căldură pe aer, dacă este eficientă, poate să consume 1 kW, nu? Depinde de capacitate. De capacitate, da, una mică. Poate să consume 3, 4. Și în momentul în care vine frigul și pornește rezistența, se poate duce în? 5, 6. Practic se poate dubla. Da. Dintr-o dată te poți trezi că în loc să consume 1 MW, să ai un consum de 2-3 MW dintr-un singur cartier. Da. Care trebuie să le iei de undeva, noaptea. Exact. De unde le iei? Când soarele nu bate. Soarele nu bate, poate n-ai vânt, hidro, poate sau nu merge. Sau poate nu ai baterii. Sau poate nu ai baterii. Și atunci și asta, nici pompele de căldură nu este o soluție magică la problema asta, pentru că trebuie să le faci neapărat eficiente și nu doar pompele de căldură sunt o discuție Ele importantă. sunt bune, dar trebuie să vedem unde implementăm sisteme aer-apă, unde implementăm sol-apă, unde implementăm apă-apă. Dar mai este vreun loc unde, pe rezidențial, unde mai vezi utile gazele totuși?
pe rezidențial nicăieri. Deci cine își mai cumpără o centrală pe gaze în momentul ăsta, de ce greșește din punctul tău de vedere? Din punctul meu de vedere, în primul rând că sunt costuri cu realizarea branșamentului de gaze, avizare, 1. 2. Achiziția centralei pe gaze. 3. Cu centrala pe gaz nu poți să faci răcire, doar încălzire și prepararea apă caldă menajeră. 4. Noxe, chiar dacă sunt centrale moderne în condensație, tot ai noxe. Manopera? Să zicem. Dar, cum să zic, ești limitat la o hidrocarbură. Pe când cu energia electrică poți utiliza mai multe surse de căldură. Mai e o chestie la centralele pe gaze, ele trebuie verificate anual sau la 2 ani? Dacă bine știu, anual. Anual. Deci nu sunt specialist pe gaze. Trebuie un senzor de monoxid în casă. Și după cum bine știi, la mine acasă nu este centrală pe gaz. Deși sunt gaze în clădire. Da, este contor și acolo e oprită. Uh-huh. Dar o centrală pe gaze presupune toate lucrurile astea, plus că are o durată de viață limitată. Încă o dată, sunt curios cine are centrale pe gaze și cât va rezista vouă. Pentru că pompele de căldură nu au problema asta de garanție, ele duc mult după perioada de garanție, pentru că au mai puține piese în mișcare, nu au flacără. Depinde cum sunt construite. După cum bine știm, după 6 ani, 7 ani, a avut o problemă la vana cu 3 căi din cauza că a ajuns piatră în ea. Dar nu știm de unde a fi venit. În grupul hidraulic chestia aia. Eu zic că din depunerile de minerale după ce s-a completat cu apă demineralizată. Păi cine a completat alea, Ovi? Noi doi. Noaptea cu furtunul. Așa e. Nu sunt toate roz și nu sunt toate perfecte și în momentul în care îți construiești o casă nu te pricepi. Trebuie să ajungi să înveți. Nu zic că trebuie să ajungi poate ca mine să ți le repar tu, dar s-ar putea să n-ai de ales. Că nu avem destui oameni competenți pentru toate echipamentele. De fiecare dată când am avut o problemă aici la Hub, unde am avut până acum 1 an jumate, 2, am avut centrală pe gaze tot timpul. Când aveam o problemă cu centrală pe gaze, sunam în 3-4 locuri până venea unul și ăla ne și taxa și în ne trezeam că nu s-a rezolvat problema. Asta îți zic din ce cauză. În primul rând, din cauza că nu avem pregătire profesională acreditată de stat la nivelul tehnologiei din 2024. Asta înseamnă că pe lângă școlile, pe lângă unitățile de învățământ care pregătesc, care asigură studii superioare, cum este și Facultatea de Inginerie a Instalațiilor de la Cluj, este nevoie de pregătire a persoanelor care efectiv să pună mâna în domeniul instalațiilor. Fiindcă noi ca națiune trebuie să înțelegem că teoria ca teoria, dar practica ne omoară. Și noi avem o boală foarte grea, care la nivelul de profesioniști se traduce așa: meseria se fură. Da? E o vorbă care circulă de mult timp în România. Nu e adevărat, vă zic. Meseria se învață. Meseria se învață, dacă ai vocație și dacă ai har pentru meseria respectivă, excelent, atunci o faci de plăcere, dar o meserie se învață. Nu ai cum să câștigi cunoștințele unei meserii dacă tu o vezi doar la suprafață. Dacă nu dai cu capul, dacă nu ai acasă la tine un loc marcat așa, cu loc de dat cu capul. Și sunt atât de multe scule, am văzut atât de multe scule, unelte și tot felul de soluții să lucrezi mai elegant, mai ușor, mai repede ca niciodată. Mi-a arătat Ovi aseară, spre exemplu, niște cuple rapide pentru țevi, nici măcar nu să mai faci lipituri, efectiv le pac și ai băgat o siguranță. Ai siguranța, sunt niște cuple dedicate de la Teco, pe care le avem pe shop, care
Eu personal le-am testat în fabrica lor, rezistă cu un singur O-ring și cu siguranța respectivă la o presiune internă de 90 de bari. Desigur, ele sunt normate a se utiliza până la maxim 16 bari. O să ai în curând roboți care o să tragă țeavă cu cuplele astea rapide ca să nu trebuiască să ia, să taie, să lipească. Eu zic că va dura destul de mult ca roboții să ia munca asta? Ca AI și robotica să ia munca de precizie în instalații, de inovație în instalații, de a găsi soluții. Există posibilitatea unde este o muncă repetitivă sau o muncă brută de tras țevi pe nu știu câți kilometri de țevi, nu exclud varianta ca... Deci tu ce vrei să spui? Că să fii inginer de instalații, să lucrezi în instalații este o meserie de viitor? Da. E una din puținele meserii de viitor. Proiectarea este deja asistată de AI. O mare parte a proiectării instalațiilor va fi preluată de AI, dar nu integral. Pe când execuția și implementarea unui proiect de instalații robotizat nu se va întâmpla foarte curând, însă într-o oarecare măsură se va întâmpla. Și încă o dată nu pot să... De fapt, o să zic pe șleau. Mie mi se pare că suntem într-un punct în care sunt atât de puțini profesioniști încât cei care se pricep și care au, spre exemplu, vin de la furnizorul care ți-a vândut un produs, te ard la bani când te prind la orice intervenție. Se fac atât de mulți bani în meseria asta până când ea va fi repopulată cu profesioniști serioși și de bun simț. Eu cred că este o perioadă din asta în care au mai rămas foarte puțini care efectiv se uită în ochii tăi, că ți-am povestit. A venit, mi-a făcut constatare, s-a uitat la eroarea de pe instalație și mi-a zis, mi-a tăiat factura și zice, ce faceți? Mi-a luat 1000 de lei pentru constatare? George, 983, domnul Buhnici. George, aș vrea să detaliem un pic problema asta, că e una foarte gravă în societatea românească. Doar o constatare. Eu de la Țifui, sunt în văzul națiunii, că pe platformele tale, pe internet, suntem la vedere, suntem oficial, noi lucrăm oficial. Salariile au crescut și suntem perfect de acord că oamenii trebuie plătiți mai bine. Dar noi trebuie să ne permitem lucrul ăsta ca antreprenori, să putem cere de pe piață mai mult, dar suntem concurați de concurență neloială. Adică la ora actuală situația stă în felul următor. Statul român nu știe din ce își câștigă veniturile 5 milioane de români. Așa. O firmă care lucrează numai pe alb și își plătește taxele la vedere și oamenii, ca să-i ții, trebuie să-i plătești bine. Deci nu, adică trebuie să urmărești ca tot timpul să aduci un plus. Deci vrei să spui că există instalatori care taxează la negru? Sunt mii de echipe de 1, 2, 3 persoane în România. Nu că aș avea ceva cu ei. Ok, să-și desfășoare activitatea, însă asta este o concurență neloială, fiindcă Țifui plătește lunar banii de un BMW statului român. De un BMW la bun. Și nu numai eu. Am atâția colegi care sunt antreprenori care își declară veniturile și achită taxele. Păi BMW-urile de la poliție OVI. Statul român trebuie plătit, George. Deci să ne înțelegem. Sunt întotdeauna cu taxele la zi. Taxele trebuie plătite de toată lumea. Ok. Aici intervine factorul descurajant pentru noi ca antreprenori în construcții, fiindcă noi ne asumăm răspunderea oficial și legal că oferim o garanție. Da? Noi ne asumăm răspunderea că școlim persoanele pe care le angajăm ca să câștige experiență și să fie cât mai profesioniste. Dar eu, Țifui, dacă am un knowledge, nu pot să-l plasez la fiecare 100% astfel încât să fie atât de competent ca mine, dar îmi dau silință. Pentru asta există cheltuieli. Și concurența
neloială este foarte mare. Adică nu există niciun organism la ora actuală care să tragă la răspundere branșa instalațiilor. Cum este în Germania, da? În Germania este Asociația instalatorilor de sanitare, încălzire și răcire și ventilație, da? Ei au o licență acolo, sunt licențiați, muncitorii sau maestri, da? Meisterbetrieb. Ei, odată la o anumită perioadă, trebuie să meargă și să se reautorizeze, să se recertifice. Okay. Asta există în Spania, există în Italia, există în Franța, există în Germania. Da? Și persoanele astea nu numai că au absolvit o școală profesională în domeniu, dar sunt luate în evidență de către statul român. Și emit bon fiscal. Nu de către statul român. De către statul lor. Exact. Și emit bon fiscal. Da, ei poartă răspunderea pentru ceea ce fac. Nu? Adică... Acum, eu, spre exemplu, am fost pus în situația în care, după ce mi-a luat pe constatare 983 de lei, pe aia a vrut să mai am 1700 de lei să-mi schimbe piesa pe care am schimbat-o cu tine pe WhatsApp într-o oră jumătate, două. Că ai avut un prieten. Că am avut un prieten. Dar totuși... Cu toate că nu-i produsul meu și nu-l cunosc, am reușit să-l schimbăm. În aceeași ordine de idee am avut o problemă cu un aparat de aer condiționat unde s-a stricat placa, deși aparatul e bun, și placa a costat 3/4 din valoarea aparatului. Deci sunt și foarte multe furtișaguri în industria asta în care sunt producători care la finalul garanției vin și te ard cu tot felul de piese, de componente, că mi s-a întâmplat la amândouă fix la finalul garanției, nu? Cu piese care costă foarte mult, vin foarte greu și manopera este foarte scumpă, de te întrebi, ok, trebuie să mai cumpăr încă unul? Nu, că e un echipament care funcționează, are doar o componentă care s-a defectat și nici nu pot să înțeleg care dintre ele, pentru că are o eroare generală și să schimb o piesă cu totul. Că în cazul la grupul hidraulic era o vană cu 3 căi și din cu acel aer condiționat era un condensator de pe o placă cu foarte multe circuite. Dar cine mai schimbă un condensator în 2024? Schimbă placa cu totul. Sunt electronici care pot să facă lucrul ăsta. Însă dar producătorul nu vrea să facă chestia asta. Producătorul vrea să-mi vândă una nouă. Deci, pe de altă parte, și noi, consumatorii, și noi suntem frustrați de faptul că odată ce ți instalezi un echipament de genul ăsta, după aia ești ars, ești prins la cotitură de producător. Și de-aia mă interesează când vine vorba de pompele de căldură. Lucru care m-a încântat cel mai tare este că garanția este mai lungă decât la o centrală pe gaze, de cât de 5 ori? Da, păi se poate oferi o garanție de 10 ani fără probleme. Și cât e? Desigur, contra cost. Standard, noi ca producători oferim o garanție de 3 ani. Uniunea Europeană ne obligă să oferim o garanție de 2 ani de zile consumatorilor privați, adică clienților privați. Oferim o garanție de 3 ani de zile care se poate extinde la 5 sau la 10 ani fără probleme. Okay. Dar durata de viață a unei pompe de căldură la nivelul tehnologiei de astăzi este de 25 de ani pe compresorul frigorific și pe restul de componente. În interiorul pompei de căldură, de exemplu, furnizorul nostru de compresoare e Copeland, Emerson. Ei ne dau în scris că un compresor trebuie să funcționeze 70.000 de ore. 70.000 de ore corespunde unui ciclu pe o perioadă 30 de ani, ceva de genul. Dar eu personal am demontat acum 20 de ani în Austria o pompă de căldură veche de 35 de ani, atunci avea 35 de ani. Am demontat-o fiindcă era gălăgioasă și avea un compresor învechit, dar în perfectă stare de funcționare. Pentru că neavând flacără, nefiind variații mari de temperatură, fiind niște echipamente fiabile, cu puține piese mișcare? Sunt, însă trebuie avut mare grijă. De ce? Pot interfera factori externi. De exemplu, ce se poate întâmpla dacă ai un sistem de panouri fotovoltaice și îți instalezi și un stabilizator de tensiune. Am avut de curând un caz. Practic, inverterul se aleargă unul pe altul cu stabilizatorul de tensiune și tensiunea
tinde să crească tot timpul. Deci nu vei mai avea 230 de volți, ci vei avea 240-250 pe o fază. Și am avut cazuri unde s-au ajuns la 250 de volți. Ceea ce poate duce la defectarea unui compresor. Da? Trebuie să fim atenți. Adică, 30 de ani durată de funcționare pentru un compresor scroll modern, adică cu melc, în condițiile de utilizare corecte, adică să-i asiguri pe o fază tensiune 230 de volți, dacă este trifazic să-i poți asigura 400 de volți cu 1-2% fluctuații, nu cu 10-15% fluctuații. E valabil pentru orice echipament. Să utilizezi pompa de căldură în marje de temperatură cât mai apropiate, adică diferențele dintre mediu răcit și mediu încălzit să fie mici. Că, ok, tu poți utiliza pompe de căldură pe radiatoare. Ele fac 70 de grade, 75 de grade unele dintre ele. Însă cu cât crește temperatura agentului termic, uzura asupra acelui compresor frigorific este mai mare. De-aia nu doar mai confortabil, este și mai eficient și mai sănătos să-ți încălzești pardoseala și să răcești pereții. Da, am văzut un trend... Cu cât distribui mai mult suprafața de încălzire sau de răcire, cu atât este mai bine. Din toate punctele de vedere. Exact, și să le ții la temperaturi cât mai apropiate de temperatura practic, din încăpere. Dacă tu vrei 23 de grade, dacă ai setat termostatul pe 23 de grade... Suprafața pe timp de iarnă o ai încălzită la 26-28 de grade. Pentru că acea căldură se va ridica constant și vei ajunge la confort, ridicând foarte puțin temperatura agentului termic și nu vei stresa, nu vei uza mai repede echipamentul. La fel pe timp de vară, dacă ai 24-25 de grade în interior, în timp ce afară este caniculă, e foarte ok. 25 de grade la interior este foarte ok. Dar asta e o chestie de confort. Din punct de vedere cheltuială, care este cea mai eficientă variantă pentru cineva care construiește acum? Ce ai recomanda? Cel mai mic cost posibil pentru o soluție cu regenerabile. Pompa de căldură aer-apă este în achiziție cu costul cel mai redus, inclusiv pe partea de implementare, din cauza că are o manoperă mai redusă. Pompa de căldură aer-apă este o soluție mainstream. Ok, mai ales în zone climatice, temperate, un pic mai călduțe. Unde temperatura aerului exterior nu scade foarte des sub 0 grade sau sub minus 5 grade, minus 7 grade. Da, este soluție foarte bună, dar unde ne confruntăm cu temperaturi de minus 15 grade, nu recomand. Mare atenție, ventilatorul ăla va avea și nevoie de mentenanță, să ai grijă ca palele să nu se încarce, să nu fie murdare, să nu fie lovite. Vaporizatorul, foarte important, la cât de murdar este aerul în România, vaporizatoarele trebuie curățate. Adică ventilatorul ăla pe care îl vedeți la pompele astea de căldură, la mare, cu cât e mai mare, cu atât e mai eficientă, cu atât va fi mai silențios, n-are voie să fie defect murdar, pentru că este o piesă în mișcare și dacă se uzează, nu-ți mai merge după aia pompa. Însă, dincolo de echipamentul ăsta care face căldură sau frig, în casă ce ai recomanda? Nu aș mai recomanda sisteme care să miște mult aer. Adică încălzire și răcire pe bază de aer în case private. Da, în spații industriale sau în spații comerciale ar fi cam singura opțiune sau printre puținele soluții, dar într-o casă de locuit ar trebui să ne bazăm pe suprafețe temperate, pe suprafețe încălzite sau răcite. Cât mai mari, în așa fel încât să eliminăm zgomot și să avem confort. Să nu știm de unde vine frigul, să nu știm de unde vine căldura. Și asta nu poți obține decât cu încălzire în pardoseală pereți, respectiv răcire în tavan și pereți. Sau pereți. Practic, cea mai tare șmecherie la o casă pasivă este că atunci când intri în ea, temperatura este la temperatura de confort, vară-iarnă, nu trebuie să se schimbe, poate fi la fel tot timpul anului și nu știi de unde vine căldura sau frigul. Trebuie să ajustezi puțin, iarna să ai 22-23 de grade, iar vara să nu ai o temperatură, o diferență de temperatură foarte mare între cei la exterior și la interior. Dar eu n-aș recomanda mai mult de 21 iarnă în casă. Sau 21, e chiar sănătos. Știm bine că nordicii și
cei vorbitori de limbă germană, unii dintre ei dorm la 19-18 grade. Adică o mare majoritate. Dar fiecare dintre noi care a ajuns o dată la țară sau într-o cabană și a dormit o dată la 19 grade, a zis, mamă, ce bine a dormit. Dar după aceea se întoarce acasă și se culcă la 25, 26, 27. Da. Și eu am testat chestia asta progresiv. În ultimii 7 ani am scos câte un grad în dormitor. Am ajuns la 20. Iarna asta e prima iarnă cu 20 în dormitor, este foarte bine. Da, pe timp de iarnă, cu cât creștem temperatura la interior, reușim să uscăm și aerul foarte bine. Dar mai apare o problemă. Zona geografică a României, din cauza lipsei de precipitații pe timp de iarnă, duce la o reducere a cantității absolute de apă conținută în aer. Noi citim valori relative ale umidității aerului exterior, care ni se par mari. Da? Deci dacă afară avem 0 grade sau minus 1, minus 2, citim, wow, 80% umiditate în exterior. Dar valoarea absolută a umidității este foarte scăzută. Aerul ăla rece, când intră în casă, dintr-o dată devine foarte uscat. Exact. Puțin lumea înțelege cât de uscat poate să ajungă aerul. Adică... Aici e un fenomen fizic pe care nu-l poți înțelege decât dacă te pricepi la diagrama lui Molière. Da, există grafic pentru indicele temperatură, umiditate, trebuie să te uiți, nu trebuie să te pricepi. Îți dai seama că în momentul în care ridică temperatura, dintr-o dată umiditatea se prăbușește și eu văd asta. În momentul în care începe sezonul de încălzire, de la 55-60% umiditate în casă, buf, îmi cade sub 40. Am băgat ficusul în casă. Am dat drumul la umiditate și m-am asigurat că las temperatura la minim, la pragul cel mai jos unde e încă confortabil. Dar, încă o dată, să te aștepți ca în timpul iernii să stai în chiloți și în tricou prin casă, mie mi se pare o chestie de lux, de un lux exagerat și de o lipsă totală de respect față de banii tăi, față de resurse și față de mediu. Da. Da? Putem să zicem chestia asta. Față de mediu, da, fiindcă și inclusiv față de resurse, adică ar trebui să fim un pic mai cumpătați, că dacă facem noi ceva, să fim siguri că încă 1000, 2 sau câteva sute de mii de persoane fac același lucru. Exact. Iar impactul a 100 de mii de persoane care au un stil de viață asemănător creează un dezechilibru sau va crea un dezechilibru. Plus că pune niște probleme serioase de sănătate pentru tine. Dacă vara stai în casă la 19 grade și afară sunt 38, sau invers, iarna afară sunt minus 2 și tu stai la 27, este această delta, această diferență atât de mare între interior și exterior, o să-ți streseze foarte tare sistemul cardiovascular de fiecare dată când intri și când ieși din casă. Așa. Și atunci, încă o dată, încearcă să păstrezi această variație față de exterior cât mai mică. Legat de umiditate, că am rămas acolo, există soluții de compensare a umidității la interior. Sunt umidificatoare, plante, acvarii, să folosești dușurile frecvent, baia, dar dacă tu aerul respectiv îl arunci direct afară printr-un recuperator de căldură simplu, atunci arunci umiditatea, nu căldura, dar umiditatea o scoți, fie prin condensare, fie prin umiditate reziduală care iese afară. Dar dacă utilizezi un schimbător de căldură cu recuperare de entalpie, ceea ce care permite migrarea vaporilor de apă dintr-o parte în alta, poți reduce pierderile de umiditate la interior. Adică ține minte un acronim simplu ca instalația de ventilație cu recuperare de căldură pe care dacă o să o instalezi, dacă alegi așa ceva, să aibă ERV. Da, HRV înseamnă Heat Recovery Ventilation, adică se recuperează doar căldura. Respectiv frig dacă funcționează invers. ERV înseamnă Enthalpy Recovery Ventilation. HRV-ul se potrivește foarte mult în zonele cu umiditate ridicată pe timp de iarnă. Acolo nu mai trebuie să ai ERV. Iar
În clima de la noi îți trebuie rele. Îți trebuie obligatoriu și îți mai trebuie și o sursă adițională de umiditate. De umiditate. Adică cu toată recuperarea de umiditate pe care o fac eu în casă, mai am nevoie de niște plante care să transpire mult. Asta m-a învățat Ovi, că am încercat cu umidificatoare. Până la urmă am ajuns la o soluție mult mai naturală, mult mai ieftină și mai sănătoasă. O plantă cu frunze late, care transpiră mult, la care car o dată la o săptămână, două, câte o găleată de apă, o transpiră în aer și umiditatea din casă este într-o zonă în care, împreună cu temperatura, simți că ești confortabil, nu ți se usucă nasul. În loc să ai 40%, te apropii de 50%. Exact. Ceea ce e... Dar cumpărați-vă de unde vreți voi, de pe internet, de pe AliExpress, de pe Amazon, de pe EMAG, luați-vă un senzor de temperatură și de umiditate și o să vă uimiți, o să vedeți cât de rău poate să fie în timpul iernii în casă, să vezi când acel RH, umiditatea relativă, îți coboară, nu sub 40, am văzut case cu 18, cu 20 ovi în timpul iernii, zici că e deșert. Da, dar există și extrema cealaltă, unde umiditatea este atât de mare încât provoacă alte probleme de sănătate. Hai să le spunem oamenilor care este pragul de sus și ce se întâmplă La acolo. peste 65% umiditate deja apar probleme structurale ale construcției, că se poate forma igrasie pe elementele cu punte termică. La peste 70-75% deja probleme cu respirația, că ne afectează. Apare mucegaiul? Da. Practic, fungii care apar ajung să ne afecteze inclusiv respirația noastră și asta este cea mai mare problemă de sănătate în multe case vechi cu igrasie. Oamenii nu știu că acel mucegai negru este extrem de periculos pentru sănătate. Da. Și ar trebui să ne încadrăm între 45 și 65% umiditate ca să ne fie bine. Da. Asta e partea de ventilație, am vorbit și de încălzire, de răcire. Stăm de ceva timp aici, mai ai timp? Tu mai aveai și altă treabă azi. Hai să mai dăm focul și la șantier? Sper că a fost de folos și ați auzit. Eu l-aș mai întreba chestii, dar veniți voi mai jos la comentarii și spuneți ce ar mai vrea să mai aflați de la Ovidiu într-o altă conversație. Amânăm de prea multă vreme discuția asta. Noi am vorbit bucățele. Din ce ați auzit aici, am tot vorbit pe acolo și pe acolo. Am încercat să le punem odată la un loc, astfel încât să fie un loc de unde să începi sau unde să verifici dacă ai înțeles. Și încă o dată, dacă mai aveți necunoscute, mai avem o mulțime de clipuri în care noi am vorbit pe parcursul anilor despre fiecare dintre lucrurile astea în parte, cu exemple, cu șantiere unde am instalat și unde încă n-am dat rasol. Probleme sunt peste tot, însă important e să le remediem. Da. Inclusiv la partea asta de ventilație cu entalpie, am uitat să vă zic, spre exemplu, de partea de filtre, cât de importante sunt și faptul că la filmările noastre nu vedeți particule în aia prin aer, nu vedeți muște și chestii, știi? Simplu fapt că aerul care intră și care iese trece și printr-un filtru, nu doar îi recuperăm temperatura și umiditatea. Iarăși încă o chestie folositoare. Sunt multe chestii bune atunci când începi să cercetezi un pic și să aprofundezi, îți dai seama că toate lucrurile acestea nu au nevoie de o durată de amortizare, ele se amortizează din prima zi. Dar dacă le faci pentru tine, cu siguranță vor avea și sens economic. La ventilația cu recuperare de căldură putem vorbi de amortizare strict din prisma economiei de energie pe care o poți face față de deschiderea ferestrelor pentru ventilare organizată. Dar un sistem de ventilație care îți asigură aer proaspăt, filtrat, adică să reduci particulele PM10, PM2.5 și PM1 care pot fi monitorizate la un minim posibil în mediul urban și rural, este un lucru pe care nu-l poți cuantifica decât prin menținerea sănătății, adică prin confirmarea că îți menții sănătatea. Nu te-ai îmbolnăvit și nu știi ce nu te-ai îmbolnăvit, e bine, s-ar putea să fie datorită unui filtru. Am uitat, mai poți să-l cuantifici cumva. Îți rămâne casa curată, nu vezi pâcla aia de vechime, patina timpului pe pereți, pe mobilă, pe... Da. Da, uite, exact, că și eu mergeam mai devreme prin hub, că vine de pe aici din an în Paști, fix la propriu din an în Paști ajunge aici și zice, mă arată destul de curat așa, că cât are, 4 ani? Da, cam 4. După 4 ne arată ca nouă, pentru că având ventilația asta, iarăși filtrăm și aerul și nu se așează praf pe nicăieri. Mai facem și noi curățenie, nu ne bazăm doar pe ventilație. Țin minte, apropo de ventilație, când am făcut proiectul Casa Buhnici, la un an de zile, în 2018, am fost la un târg aici în București
și alerga concurența după mine ca să-mi mulțumească că am dat un boost pieței de sisteme de ventilație. Adevărul că împreună am introdus niște cuvinte în vocabularul colectiv. Instalație de ventilație cu recuperare de căldură, casă pasivă, pompă de căldură. Pompa de căldură, da. Sunt centrală geotermică, sunt multe cuvinte noi pe care trebuie să ajungem să le învățăm, pentru că pur și simplu nu putem să ne mai bazăm doar pe soba pe lemne și centrala pe gaze. Sunt chestii depășite. Hai să trecem la nivelul următor, avem soluții mai bune și pentru prima oară în istoria noastră, când poți să-ți pui niște panouri foarte ieftine, mai ieftine, ți-am zis cât de ieftine au ajuns panourile fotovoltaice, îți pui niște panouri pe casă, îți faci propriul tău curent, cu curentul ăla îți încălzești, îți răcești casa, îți faci apă caldă și mergi cu mașina gratis. Cum poate să fie legal chestia asta? Este cel mai mare hack din Matrix. Da, și fără să ai emisii de dioxid de carbon. Pentru că îți pasă ție de mediu, Ovi. Eu vorbesc de oameni care vor să scoată banii. Mie îmi pasă, fiindcă stau în centrul orașului Cluj sau apropiat de centrul orașului Cluj și am senzori atât afară cât și la interior și văd calitatea aerului. O monitorizez constant. Sau dimineață, eu am ales să stau aproape de centru ca să fiu aproape de unitățile de învățământ, să-mi duc copiii pe jos la grădiniță. Efectiv, când ies afară la 8 dimineața, între 8 și 8 jumătate, mă ard nările de la catalizatoarele de oxidul de azot sau dioxidul de sulf care îl emană mașinile. Da? NOx-ul și oxidul de sulf. De-aia și-a pus Ovidiu la mașina lui electrică număr cu NOx. Da, e așa o aluzie că mașina electrică poluează, dar nu este așa. E o memă în asta, da. împinsă de tot felul de troli cu un trend din ăsta plin cu cărbune care zice că, uite, vine combustibilul pentru mașinile electrice. Sunt forță băieții ăștia. Scuză-mă, George, dar la o autonomie de 500 de kilometri la 130 de kilometri pe oră, nici nu mă mai gândesc la un motor pe combustie. Da, motoarele pe combustie au anumite senzații, îți provoacă anumite senzații, că vibrează, sună. Din copilărie, așa. E chestia aia. Și eu am o mașină cu combustie pe care o utilizez când mă duc în zone nepracticabile cu o mașină electrică, dar în ziua de astăzi să vii de la Cluj la București cu o mașină electrică e piece of cake. Adică încarci câteva minute la Sibiu și ai pornit mai departe. Sau la Pitești. Sau... Da. Aici, ca să... Ți-ai cu atatul, că tu ai baterie mare, tu poți să vii dintr-o singură baterie. Da, dacă o încarc 100% și țin sub 110, fără probleme, 500 de kilometri. Adică aș putea face 600 de kilometri la 90 la oră. Te-a plătit oculta să vorbești de mașini electrice. Lasă-ne, că știm noi mai bine aici. Tu vrei să ne vinzi din alea voastre de la un euro. În primul rând, senzația că ai cuplu tot timpul la dispoziție, ai puterea pe care o poți folosi. Nu ne convingi, nouă ne trebuie TDI-ul, să ne ducem copilul cu SUV-ul, cu motorul de 3 litri la școală. Hai să recunoaștem, TDI-ul a fost la momentul potrivit o senzație. Da. Da, a ajutat dezvoltarea Europei. Dar la ora actuală în localități este obsolit. Da, diesel. Nu doar că este obsolit, a devenit nociv. Așa. Dacă ai de făcut 1000 de kilometri pe zi și trebuie să-i faci rapid, da, atunci probabil motorul cu combustie îi alternativa. Păi da, pentru că tu nu te poți opri să încarci jumătate de oră. N-ai timp. Tu ești foarte ocupat cu dieselul. Da, dar dacă faci până în 500-600 de kilometri în ziua respectivă, nu există altceva mai bun. La ora actuală, părerea mea. Am mai vorbit despre chestia asta și cu alți invitați. Am mai făcut și un clip despre chestia asta pe vremea când benzina era mai ieftină și curentul era mai scump. Și tot ieșea mai ieftină mașina electrică, bătea și hibridele. Dar poate să mai fac încă o dată chestia asta pentru cei care chiar vor să-și facă socotelele. Ovidiu a insistat în legătură cu mediul și despre sănătate, am încercat să-l țin în realitate și legat de costuri. Una peste alta, păstrați în vedere chestia asta, nu încercăm să vă vindem neapărat pompe de căldură. Ovidiu, mai e loc pentru comenzi în perioada următoare? Cum să nu? Da? Dar acum ne-am
Am văzut așa o oportunitate în ultimii ani și practic am creat o ramură cu shop online, țifui-shop.ro, prin care să putem vinde doar furniturile. Da? Ok. Pentru că se stă mult la rând la țifui. Adică dacă vreți doar piesele și aveți voi instalatori buni, puteți să le cumpărați direct. Da, și în același timp ne dezvoltăm ramura de business to business și de business to customer, adică shop-ul este destinat atât clienților finali care pot cumpăra filtre, filtre pentru ventilație. Neapărat. Pot cumpăra cartușe de demineralizat apa pentru reumplerea sistemelor de încălzire. Sunt tot felul de armături care vor apărea pe shop, încă nu sunt puse, care nu există pe piață din cauza că sunt puțin mai costisitoare, unele sunt mai mult costisitoare, trebuie să recunosc, dar și calitatea lor este... Dacă vreți calitate, de obicei, țifui nu lucrează cu chestii ieftine, că l-am văzut și, spre exemplu, mai sunt profilele alea, Liefeld, care noi am prins tot pe aici. Da, tot hub-ul cu profile Liefeld. Inclusiv ventilația noi din studio e utilizăm fixată. profilul Liefeld la fiecare proiect, ca să fixăm armături, să fixăm utilaje, să fixăm poziții sanitare, acest profil versatil poate fi utilizat inclusiv în diverse branșe, cum ar fi fotovoltaic, HVAC, climă. Orice. Și să nu uităm că Ovi este și influencer la Rigid. A rămas cu răcască. Deci Ovi s-a dus la fabrică să-și facă poză cu... Astăzi este 6 noiembrie și îmi aduc cu deosebită plăcere aminte că Rigid Europe Experience 2023 a început anul trecut pe 6 noiembrie în Cleveland, în Ohio. Deci Ovi este tare pe scule, țineți minte, și practic are prietenie inclusiv producători de așa ceva, cu niște scule foarte bune. Da, cum să zic, în shop-ul ăsta am decis să punem la bătaie elemente de instalații, armături, furnituri și scule care eu personal le-am testat. Sună cunoscut, nu? Adică eu am pus mâna, eu am lucrat cu ele, le cumpărasem când nu le aveam, am chinuit să le cumpăr de multe ori că aveam bugete restrictive sau acum 20 de ani eram student și numai eu știu cum m-am descurcat. Da. Le-am testat și sunt câteva branduri pe care am decis să le promovez și știu că acele produse se potrivesc în branșa în care activez eu. Găsiți un link în descriere și pentru ele, mergeți și aruncați o privire pe acolo și luați-vă ce dacă vă trebuie. Ovi, mulțumesc că ți-ai făcut timp. Mulțumesc și eu de masa rotundă. Dacă ați găsit ceva folositor aici, dați un like. Dacă credeți că poate să ajute pe cineva să afle mai multe și să înțeleagă mai bine, dați un share. Abonați-vă dacă n-ați făcut-o deja și poate alegeți să deveniți membri, să susțineți munca noastră pentru a primi informații direct de la sursă, de la oameni care n-au decât un singur interes, acela să vă aducă informații de cea mai bună calitate, informații gratis despre lucruri care costă. Dar cam atât pentru astăzi, însă până data viitoare, să vă fie numai bine.